Te-ai întrebat de ce toată România e azi la grătar? Știu, pare doar o scuză să scăpăm de muncă, dar povestea e mai nebună decât crezi. Hai să zic cum am ajuns de la proteste la mici. Acum 140 de ani, în Chicago, munca era sclavie. Oamenii au ieșit în stradă pentru un lucru banal azi, ziua de 8 ore. S-a lăsat cu scandal mare, dar datorită lor, tu poți să stai azi la soare fără să te simți vinovat. Practic, e ziua noastră oficială de chill. La noi, pe vremuri, nu scăpai așa ușor. Bunicii tăi nu stăteau la coadă la mici, ci defilau obligatoriu pe stadioane cu lozinci uriașe. Era un spectacol total. După 89, am dat mărșăluitul pe sfârâitul grătarului. Știai că azi românii mănâncă în jur de 30 de milioane de mici? E record național! Deci, când muști din micul ăla, adu-ți aminte. E un mix de istorie și relaxare pur românească. Tu unde muncești azi? La grătar sau la mare? Până la clipul următor, v-am pupat!